Suntem astăzi trimiși la dumneavoastră ca să vă felicităm cu o zi importantă. Am vrut să plâng. Trebuie să plângeți, asta este foarte bine, principal să fie lacrimi de bucurie. Suntem un mesager care este gata pentru astăzi, pentru dumneavoastră să vă facă cea mai fericită femeie și să vă dedică toată dragostea care o are cei apropiați pentru dumneavoastră. Doamna Ludmila, astăzi am înțeles că dumneavoastră împliniți, să spunem așa, 18 ani frumoși. Da, sunteți în cea mai frumoasă floare a tinereții, sunteți acea femeie care prezentați ființa gingașă și stăruința hărnicie a pământului. Aveți un secret agent, să spunem așa, care vă iubește foarte mult. Înainte ca să vă cadonăm aceste frumoase cadou, să spunem așa, aș dori ca dumneavoastră să ghiciți cine este acest agent secret sau cine sunt agenții secreți care vă iubesc atât de mult. Deci, ei cred că ești cugina care vin din urmă. Deci, copiii, sora, nepoatele. Ok, până o să vă gândiți la general cine sunt acești agenți, aș dori ca să vă felicităm începând cu cadourile, până la sfârșit o să menționăm concret cine sunt aceste... Dacă sunt mai mulți, adică... Ok. Doamna Ludmila, astăzi este o zi importantă în viața dumneavoastră. Este ziua în care sunteți ființa care meritați totul. Zâmbetul, bucuria, fericirea, căldura și toate ce le pune în această lume. Pentru această ocazie am venit să vă îndulcim cu un tort frumos, să spunem așa, dulce, pentru dumneavoastră, ca să înțelegeți că mulți vă iubesc și dragostea dumneavoastră își aduce roadele pe pământ. La mulți ani! Pentru că sunteți ființa care reprezentați iubirea și ați arătat un exemplu de mare merit pe care Dumnezeu ne-l-a dăruit nouă, pentru că dumneavoastră meritați orice demnitate de mamă, de femeie, soție, roade. Și cât de departe nu ar fi persoana care vă iubește, ajunge chiar și aici până la dumneavoastră. La mulți ani, așa că pentru dumneavoastră, acești alb trandafiri, ca și cum dragostea pe care ați meritat-o. La mulți ani! Credeți de asemenea că persoanele vă iubesc într-atât de tare. Fără dulciuri, să spunem, nu este niciun pic de cinste în ziua în care v-ați născut, în ziua în care a fost realizată o minune pe pământ. Cu această ocazie, cinstitul este ceva bine dispus la noi, să știți că astăzi e ziua în care puteți să fiți demni de toate vorbele bune, de toate sentimente și pe dragoste pe care o are pentru dumneavoastră. Așa că, uitați-vă, avem aici o șampanie, cu îngerașul vostru frumos. El e cu pricina. Da, el e cu pricina. El este cel care vă iubește foarte mult, nu să spun cel mai tare. Vă iubește foarte mult și această dragoste își are roadele sale. La mulți ani și cinste vouă! Mulțumesc! Ca să recitim mesajul care l-a trimis fiul dumneavoastră pentru mama lui, să știți că sentimentele sunt foarte blânde, dar totodată își are sentimentul lor de duritate. Felicitări, scumpa mea mămică. Îți urez ca ochii să strălucească de fericire mereu, iar zâmbetul să nu dispară nici când de pe chip. Să fii mereu sănătoasă, iubită, apreciată și înconjurată de cei dragi. Să ai parte de noroc, bunăstare, prosperitate și dispoziție bună. La mulți ani și te iubesc nespus de mult, dragă mamă. Călin. Uitați-vă, și mai avem, uite, un poster în care cuvintele de cele mai dragă sinceritate sunt pentru dumneavoastră. Avem poze care vă reprezintă. Așa că lacrimile sunt de bucurie și vă iubim, vă iubesc foarte mult și la mulți ani. Felicitări! Mulțumesc! Da, și mersi, dam așa și posterul, ca să o țineți în mână, șampania. Mulțumesc!
Mulțumesc și vouă și mulțumesc pentru calin.